Bună ziua frumoși mei Capricorni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea bonus pentru voi cu mesaje de la cărțile Oracol. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn, bineînțeles, și ca întotdeauna vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț, așa cum am anunțat la toate zodiile, voi anunța și la voi, chiar dacă probabil că ați văzut alte etalări înainte. Am postat acum aproape o săptămână un video despre elementele de bază din astrologie, dacă vreți. Eu încerc să fac lucruri constructive pe acest canal, ca întotdeauna, așa cum spun, pe șleau lucrurile la fel de bine. Îmi place să vorbesc despre lucruri pe care le știu, le-am practicat și știu că funcționează în viața noastră și o altă unealtă de autocunoaștere este astrologia din punctul meu de vedere și cum dețin informații, nu sunt astrolog, dar dețin informații foarte multe care sunt foarte valoroase pentru a ne cunoaște pe noi înșine, dar a-i cunoaște și pe ceilalți, nu pentru a-i eticheta, atenție, ci pentru a fi, hai să zicem așa, în pace, a trăi în pace cu noi, cu ce se întâmplă înăuntrul nostru și cu ce se întâmplă cu ceilalți, pentru a ne înțelege între noi ca oamenii, da? Pe secțiunea liste de pe acest canal veți găsi o listă cu numele Curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei. N-am știut, n-am găsit un alt nume, pentru că va fi o serie de foarte multe episoade în care vom vorbi despre fiecare planetă în parte, energia ei, despre casele astrale, despre absolut tot, ca să putem să ajungem în nucleul acestei cunoașteri a propriei noastre persoane, care este în fotografia hărții noastre natale, da? Așadar, dragii mei, vă invit să vedeți acel video dacă nu l-ați văzut și să rămâneți lângă mine, să mă acompaniați în fiecare dintre acele prezentări astrologice pe care le vom face. Bun, trecem la tarot. Să vedem primele 3 mesaje pentru voi, care sunt. Aceste etalări nu au limite de timp, așadar, indiferent când veți găsi această etalare, dacă în titlu există ceva care vă atrage atenția, sigur există vreun mesaj pentru voi. Hai să vedem. Capricornii mei frumoși. Nu te îngrijora, am mai văzut mesajul ăsta la voi și data trecută cred că tot așa v-am certat pe voi cumva. Continuăm cu același prim mesaj. Există luminiță la capătul tunelului. Da. Mai departe. Fă pasul. Și respect. Foarte interesant. La capătul cărților avem gratitudine. Tot n-am căutat să văd dacă există în românește acest cuvânt. Gratitudine. Recunoștință, pardon. E ca și cum să fii recunoscător. Acum, dragii mei, niciunui Capricorn, și știți că și eu sunt ascendent Capricorn, n-am o musculiță pe aici, gata, nu mai am. Am așa o, cum spun, știu să prind muște, am un dar. Niciunui Capricorn, și vorbesc și în numele meu pentru că sunt ascendent Capricorn, nu ne place să fim criticați. Când vorbim despre recunoștință, ne e foarte greu să recunoaștem că în viața noastră se întâmplă și lucruri bune. Sau ne este foarte greu să fim recunoscători că am trecut prin iad, dar că nu mai e momentul să stăm în iad și să ieșim de acolo. Cui este ușor să recunoască
Doamne, bine că mi-ai dat atâta întuneric ca să pot să mă iluminez și să cred că există și o altă variantă. Câți dintre noi facem asta? Nimeni. Nici Capricorni, nici alte zodii, da? Prin excelență, umanitatea sau persoanele nu sunt nu că nu sunt învățate, nu sunt ele așa în natura lor să fie recunoscătoare pentru orice le dă această viață. N-am fost învățați să fim recunoscători. Întotdeauna da, toți, și părinții noștri, că nici n-au știut săraci mai mult, dar nimănui nu i s-a spus, Domne, fii recunoscător că dacă viața asta a trebuit să te țină mult timp așa în necazuri, fii recunoscător pentru alea, pentru că a trebuit a trebuit să treci prin aceste lucruri ca să poți să începi să crezi din nou în viață. Așadar, chiar dacă ne este foarte greu să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru întuneric sau pentru rău, dacă vrei, pentru că trăim în polaritate. Rău nu e bun, Domne, așa am fost învățați. Dacă ți se întâmplă lucruri rele, vai de mine, rele între ghilimele, probe, provocări, dacă ai provocări în viață, e ca și cum să-mi vai de capul meu ce cruce am. Asta am fost învățați de mici și nu este despre asta. Este vorba despre, ok, am avut, Domne, o cruce, uite ce neagră a fost. Dar atunci când învăț să mulțumesc cerului, Doamne, dacă nu mi-ai fi dat crucea asta, eu n-aș fi văzut că există și lumină. Aș fi rămas în continuare în întuneric. Așadar, aici mie vine să spun că mesajele pentru voi sunt astea. Fiți recunoscători, chiar dacă vă este foarte greu să recunoașteți, să zicem, că toate lecțiile dure pe care, sau probele, provocările pe care le-ați avut, au fost ca să vă ducă către lumină. Nu pot spune altceva. Foarte interesant. Și aici este vorba despre, ok, dacă acum e ca și cum ți se spune, fii recunoscător pentru toate astea și nu-ți mai face griji, nu mai zice că asta e crucea ta, nu, îndreaptă-te pur și simplu către lumină. Fă pași doar către lumină. Lasă întunericul deoparte. I-ai mulțumit lui Dumnezeu că ți-a dat atâta întuneric sau atâtea probe, provocări în viața ta? E ok. Du-te, îndreaptă-te doar către această lumină. Nu scăpa din ochi lumina, îmi vine să zic. Mesajul cu respectul, atenție aici, este vorba de un fel de frăție. Mie vine să spun în momentul de față că ești doar tu cu tine în această viață. Capricornul întotdeauna are poziția cea mai înaltă în astrologie, casa 10. Capricornul reprezintă punctul cel mai înalt în dezvoltarea noastră ca oameni, în creșterea noastră ca oameni, dar are o viață foarte singuratică. Și aici e ca și cum tu ești tu cu tine în această viață. Iubește-te, respectă-te. Ia-te de gât, bate-te pe umăr când faci un lucru bun. Da? Îmi vine să spun să-ți recapeți respectul de sine. Nu putem să impunem respect dacă noi nu ne respectăm. O persoană care vine și vorbește așa în fața voastră cum sunt eu, de multe ori mie și în viața de zi cu zi mi s-a spus că impune respectul sau că lumea are o reticență așa când mă vede, când vorbesc foarte serios despre ceva, mă respectă doar pentru că observă în mine o atitudine care se uită așa și evaluez și să văd cam ce vrea lumea să zică. Nu e vorba de a impune respect. Eu am învățat să încerc să-mi controlez această energie de a mă uita atât de fix la lume când îmi vorbește ca să nu se simtă intimidat într-un fel sau altul. Și aici este vorba și despre asta. Respectul nu se impune, ci se câștigă. În momentul în care tu arăți această atitudine de frăție cu tine, eu
mă respect pe mine și îmi respect valorile mele, dar nu valorile astea. Da? Deci acum vreau să facem o diferență. Tu poți aici să stai în întuneric cât vrei tu și să zici așa până la Dumnezeu te mâncă sfinții, adevărat, dar asta nu înseamnă că dacă aici, pe acest pământ, pe această planetă, noi alegem ce trăim. Iadul, întunericul sau raiul, lumina. Vrem să trăim fără griji sau fără a ne mai îngrijora așa pentru orice, sau vrem să trăim anxioși și tot timpul cu vai, nu pot nici să dorm noaptea de câte probleme îmi fac. Aici tu alegi. Și de-aia vorbim aici despre respect de sine. Nu vorbim despre a impune respectul sau a învăța ce înseamnă respectul din punct de vedere al cum văd eu viața. Dacă o văd neagră, îmi respect doar principiile mele negre. Capricornul este o energie de principii. De principii și de construcție. Capricorn se construiește pe el însuși singur. Da. Dar Capricornul trebuie să învețe și el la rândul lui că trebuie să fie recunoscător pentru absolut orice. E greu să fim recunoscători, dar nu e vorba de a face așa o mantră și să zici, vai, eu vreau să fiu cea mai bună persoană din lume, atenție cu spiritualitatea. Am mai vorbit eu despre chestiile astea. Spiritualitatea, dacă sunteți pe drumul spiritual, depinde de ce ascultați sau ce cursuri faceți, dacă faceți cursuri, ce cărți citiți, pentru că vă duce aici într-o zonă periculoasă în care doar părerea noastră este cea mai bună, atâta timp cât nu construiești sau nu scoate din tine cei mai buni, da? Sau nu te ajută să crești acel tip de spiritualitate pe care îl practici și nu te învață, nu gratitudinea, că trebuie să, pardon, gratitudinea, iar am zis gratitudine, nu vorbe în vânt în care să zic că eu sunt o persoană spirituală și sunt recunoscător așa superficial de tot ce mi-a dat viața doar pentru că am citit eu nu știu ce carte că trebuie să fie o persoană bună. Nu, dragii mei, capricornii sunt duri. Capricornul trebuie să fie un capricorn, dar nu dur sau în întuneric total, fără să vrea să vadă altceva. Toate zodiile de pământ au un soi de încăpățânare și indiferent că e Taur, Fișor sau Capricorn, are momente în care nimeni nu-i scoate din acea încăpățânare. Acum, aici se spune să nu te mai îngrijorezi atâta și să mai vezi și că în viață mai sunt și lucruri bune, nu doar probleme. Au, da. Fă mai puțin, am mai ieșit mesajul ăsta la voi. Eu rămân cu etalările voastre, îmi rămân în memorie pentru că mă regăsesc. Ce faci tu aici prea mult? Ce excese ai? Avem o persoană, uite, îmbrăcată așa de casă, cu șorțul în față, cu farfuria în mână, o altă farfurie în cap, plină de mâncare, toată ziua trebăluiești prin casă. Nu neapărat în casă, este tot. Unde știi tu că faci prea mult? Spune așa mesajul: analizează cantitatea de lucruri pe care le faci pentru ceilalți. Cât de mult faci? Ce excese faci? Valorează dacă te extralimitezi până când ajungi să te golești, da? Într-un mod care nu ți-e de folos. De ce se întâmplă acest lucru? Sănătatea ta merită să faci atâtea excese? Obiectivul tău este să te pui, hai să zicem așa, să-ți înfrunți
motivele fundamentale pentru care îți riști sănătatea într-o manieră nefolositoare pentru tine, îmi vine să zic. Da? Mare atenție, nu vorbim doar despre sănătate fizică, sănătate psihologică, pentru că dacă tu stai aici în gânduri negre, da? Un exces de gânduri negre aici și îți pui în pericol zona psihică sau psihologică, atenție, fă mai puțin gânduri negre în capul tău. Da? La fel și pentru ceilalți. Vorbim și de muncă, deci sănătate fizică, emoțională, exces de emoții destructive sau de stat în gardă ar putea să fie pentru alții dintre voi din punct de vedere emoțional. E ca și cum aici nu ești recunoscător, dacă vorbim din punct de vedere emoțional, nu ești recunoscător pentru ce ai lângă tine. Ar putea să fie și asta, atenție, pentru cei care aveți parteneri de viață. Da? Și aici ți se spune să respecti mai mult persoana de lângă tine, fă pași către ea, pentru că există speranță pentru relația voastră în cazul în care relația este una complicată în momentul de față. Dar aici fă mai puțin, este vorba de, poate tu, eforturile tale sunt în altă parte și prea puțin acasă și aici, atenție mare, partea emoțională este afectată pentru că, na, vezi unde faci prea multe, na, mare atenție. Eliberează-te de nevoia de a te plânge. Capricornul nu este neapărat o persoană care se plânge. Nu. El are o duritate atât de mare, o carapace atât de puternică, încât nu prea se plânge. Nimeni nu știe exact ce e în sufletul unui Capricorn. Dar aici ne arată o imagine a unor persoane care se plâng și aici avem niște păsări negre. Par a fi porumbei. Porumbei negri, adică ciori, nu? Na, glumesc. Și mesajul spune așa: evaluează sincer dacă ești sau nu. Da? Sau fii sincer cu tine însuți dacă ești sau nu un plângăcios. Indiferent dacă acele lucruri de care te plângi le împarți cu ceilalți sau le păstrezi pentru tine, ești împins într-un fel sau altul să te observi sau să observi situațiile hai să recapitulăm, pentru că e foarte interesant mesajul. Indiferent dacă acele lucruri de care te plângi le împarți cu alții sau le păstrezi pentru tine, ești împins de acele situații sau de acele lucruri de care te plângi, ești împins să observi o situație fără a vedea adevăratele binecuvântări din acea situație. Adică, în momentul în care ne plângem de ceva, ne plângem că nu ne convine, da? Uite, nu știu, nu are importanță. Nu-mi place, domne, culoarea albastră, eu vroiam verde. De ce mi-ai adus verde, da? Avem tendința să ne plângem. Observă în ceea ce te plângi, observă acea parte de binecuvântare a acelei probleme de care te plângi. Ce vrea să-ți arate situația respectivă sau persoana respectivă, dacă te plângi de o persoană. Ceva vrea să-ți arate persoana aia. Nu mai
blama, îmi vine să spun, sau nu mai spune anumite lucruri sau nu le mai crede despre tine, dacă te plângi de tine, te critici. E foarte critic Capricornul cu el însuși. Nu, caută o manieră în care să vezi sau caută să vezi că în ceea ce tu te plângi că nu-ți convine, are în spatele acelui ceva, există o binecuvântare. Caut-o, vezi care e, ce vrea să-ți arate situația aia care nu-ți convine. Obiectivul tău este să te eliberezi de acel obicei de a te plânge și în loc să o faci, să vezi partea pozitivă a lucrurilor. Deci aici tot despre pozitiv ne vorbește, dragii mei. Acționează în loc de a aștepta, în loc să aștepți. Da, aici e vorba despre, ok, la ce mai stai să pierzi timpul? Și aici ne spune să faci primul pas, acționează, da? Fă ceva, nu mai sta pe loc. Spune așa, gândește-te la ceva ce aștepți de foarte mult timp să se întâmple în viața ta. Aștepți ca cineva să intre în viața ta? Aștepți jobul perfect sau salariul perfect? Nu e așa că toate rugăciunile tale îți aduc un răspuns, sau nu e așa că la toate rugăciunile tale există un răspuns fără ca tu să fi făcut nimic? Foarte interesant aici întrebarea asta. Nu e așa că toate rugăciunile tale primesc răspuns, da, primesc răspuns fără a face nimic? Fără ca tu să faci nimic în schimb, e ca și cum aici. Cum îți afectează această așteptare nivelul tău de stres? Dacă tu ești în așteptare de niște răspunsuri sau așa și te rogi, Doamne, dă-mi un semnal, Doamne, dă-mi iubire, cum ziceai, nu? Ce aștepți? Să intre cineva în viața ta, jobul perfect, salariul perfect. Dacă tu nu faci nimic, e ca și cum, întrebarea e ca și cum aștepți să ți se dea un răspuns, dar fără ca tu să faci nimic. Cam asta este ce percep în acest card. Cum te vezi tu din punct de vedere al stresului? Cât la sută ești stresat? Unde e stresul în tine? Așteptând. Obiectivul tău este să recunoști că a aștepta în loc de a acționa este foarte stresant și neproductiv. Așadar, acțiune. Capricornul are nevoie să acționeze și să nu mai stea, să aștepte, să piardă timpul și să stea așa în anxietăți, gândindu-se, aoleu, nu mai văd luminița de la capătul tunelului. Acționează, fă ceva. Examinează-ți. Da, de ce nu? Examinează-ți ce amâni. Ai lucruri de făcut aici tu faci prea multe într-o parte, dar foarte puține în altă parte. Mare atenție! Examinează ce amâni în viața ta. Poate ceea ce tu amâni este acțiunea. Nu mai stai să te plângi aici, aole, ce viață neagră și amară am, bla bla bla, dar eu nu fac nimic, stau aici încă o dată în casă, dar mă plâng, dar vreau și eu iubire, vreau și eu bani, vreau și eu un job, vreau și eu, ce știu eu, fiecare cu ce vrea. Da? Deci, aici, dragii mei, asta nu înseamnă respect de sine. Mie asta îmi vine să zic. Nu, tu nu te respecti pe tine. Tu stai așa într-un nucleu de victimă în care zici, am o viață de rahat,
și de ce să fiu recunoscător că am viața asta de rahat, las mai bine stau și mă plâng toată ziua. Nu, cărțile astea spun nu. Pune una și acționează, nu mai amâna, că tu tot amâni aici ceva, nu mai amâna, pune una și fă ceva. Fă mai puțin exces de gânduri negre, îmi vine să spun. Mie asta îmi vine aici să zic cu fă mai puțin. Vezi că faci orice altceva în afară să renunți la gândurile negre. Wow! Dragii mei, știți că eu vă iubesc, dar ce văd aici nu e ok pentru cei care, bineînțeles, vă regăsiți, faceți ceva. E păcat să trăiți acest iad, să vi-l faceți singur, îmi vine să zic. Să alegeți să trăiți acest iad. Avem o singură viață, mie îmi vine să zic. Eu mereu dau sfaturile astea, pentru că, dragii mei, pe mine mă vedeți așa frumoasă, ce știu eu, optimistă și tot ce vreți voi, sau tot ce vedeți voi la mine. Dar eu am avut niște experiențe interesante în viața mea care m-au făcut să mă trezesc. Mi-au dat așa și mie viața multe palme și niciunul dintre noi n-am avut o copilărie frumoasă, toți am avut parte de violență, alcool și alte prostii, bine, toți nu, dar majoritatea dintre noi, da, toți le avem pe ale noastre. Într-o zi poate o să vă povestesc, dar o să mă cunoașteți mai bine cu ajutorul astrologiei, pentru că o să vă dau multe exemple din viața mea, pentru că asta e, ca să înțelegem, avem nevoie de exemple. Dar de-aia spun, eu n-am ales să trăiesc în iad. Eu am considerat întotdeauna că nu ne-am născut pentru a trăi orori sau horror. Nu. Ne-am născut ca să ni se arate această viață, ca să învățăm, ca să evoluăm. Nu putem să stăm pe loc în întuneric și să stăm pe loc în situații în care doar ne plângem. Nu, trebuie să știm să fim, haide, ajunge cu asta, ok, Doamne, eu îți mulțumesc că mi-ai dat, dar nu mai vreau de-astea, vreau altceva, vreau lumină, vreau o nouă viață. Aici e vorba despre a avea curaj, să acționezi, nu mai alege partea asta obscură în care trăiești, nu mai alege să trăiești iadul pe acest pământ. Meriți iubirea, îți spun îngerii iubirii. Pentru unii dintre voi poate vorba foarte mult despre asta. Sare și piper. Dacă ai o relație, vezi că tu probabil ești foarte mult pe job și uiți să mai vii și tu cu sare și piper în relația ta. Lipsește acest aspect. Și dacă nu ai o relație, învață să fii într-un fel sau altul, și tu ai un spirit în tine, la fel ca oricine, da? Toți avem un spirit, un suflet. Când vorbim despre sare și piper, este acea energie din noi jucăușă. Nu putem să vrem să intrăm într-o relație, așteptăm să vină iubirea în viața noastră, dar noi suntem așa negri. Dar ce iubire vrei să ajungă în viața ta când tu ești în atitudinea asta? Aici e vorba despre a fi, uite, Doamne, așa, mai nu săltăreț, dar mai, nu știu, mai îndrăzneț, mai copil, mai zâmbește, mai luminos, îmi vine să spun, da? Deci despre asta este vorba aici. Aici ne spune cardul ăsta cu sarea și piperul, ne spune lasă-ți spiritul jucăuș și infantil pe care l-ai înăuntrul tău să se manifeste pentru a găsi iubirea. Ce să-ți mai spun? Iubește-te întâi pe tine însuți. Avem o problemă de iubire de sine aici. Am simțit de la început să spun că tu nu te respecti pe tine și aici vorbim despre acest lucru. Învață ce înseamnă iubirea de sine, învață ce înseamnă respectul de sine. Iubirea de sine nu înseamnă egoism. Egoismul este,
Iubirea de sine înseamnă egoism. Egoismul nu înseamnă altceva decât, domne, ni s-au prostituat atât de mult cuvintele. S-a făcut foarte mult rău când s-a explicat cuvântul egoist. Egoism nu înseamnă că mă gândesc doar la mine, înseamnă că mă gândesc întâi la mine și apoi la celălalt. Dacă eu nu mă gândesc la mine, ca eu să fiu bine, da? Aici tu nu te gândești la tine. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tu stai și suferi sau stai într-o poveste pe care ți-o spui sau de care te plângi că nu-ți convine povestea, da? Sau situația. Și asta înseamnă că tu nu te respecti și nu te iubești. Adică tu înseamnă că trebuie să începi să fii egoist, ca să mă înțelegi. Egoismul nesănătos este ăla care nu are legătură cu narcisismul. Altceva e să fii narcisist sau egocentric sau, nu știu, habar n-am, alte expresii de genul ăsta. Și altceva e să fii egoist. Egoistul care calcă pe cadavre este ăla care nu se uită că face rău sau lasă în urma lui morți. Da? Egoismul sănătos este ăla în care eu trebuie să fiu bine întâi, ca să pot să fiu bine în afara mea, ca să pot să fiu bine cu ceilalți și ceilalți să-mi dea bine, da? Să primesc acel bine. De aia spun că s-au prostituat foarte mult cuvintele sau înțelesul lor, cel puțin, da? Așadar, aici, iubește-te pe tine însuți întâi, ne spune, și zice așa, respectându-te pe tine însuți, devii din ce în ce mai atractiv. Respect, aici vedem că pe partea asta merg aceste mesaje. Încredere avem la capătul cărților. Această situație are nevoie de credință sau încredere. Dacă vrei aici credință, nu aș spune credință la ce se referă credința, ci la acea încredere că tu vei putea. Dacă tu vei trece la acțiune, în loc să mai stai să aștepți să pierzi timpul în întuneric și să te plângi toată ziua până ziua că nu-ți merge bine sau că tu nu ai iubire, pune mâna și treci la acțiune începând cu această iubire de sine întâi și întâi. Insist, mesajele astea au tot ieșit la voi. Nu doar în etalările astea, ci în alte etalări, da? Și mi le aduc aminte foarte bine. Ce faceți? Cât mai stați acolo? Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Șase de pământ. Șasele de pământ este 6 de monede care ne arată echilibru, care ne spune că e moment de echilibru. Vedem următoarele mesaje. Claritate. Câștiguri neașteptate și generozitate. Ok, pentru unii dintre voi poate să aveți niște recompense aici. Câștiguri neașteptate sunt atunci când Doamne, nu mă așteptam să câștig o sumă de bani sau nu mă așteptam să meargă atât de bine în afaceri sau nu mă așteptam să primesc, ce mi se cuvenea de acum, cine știe cât timp aștept eu să se îndrepte lucrurile și acum se îndreaptă. Deci aici vedem că se echilibrează balanța în favoarea ta și vin anumite lucruri neașteptate, pozitive din punct de vedere al câștigurilor sau ești văzut mai bine, uite, de exemplu, da. Am zis claritate, am început să chiorăs, trebuie să-mi iau ochelarii cu mine de acum. Da, am și o vârstă, dragii mei. Ai, glumesc. Nu, încă sunt tânăr, mai am de trăit încă atât, așadar eu mă bucur de viață. Caritate, vrea să zică. Caritate, nu claritate, era caritate și generozitate. Acum, când vorbim despre caritate, ce înseamnă? Să fiu, dragii mei, cum am zis mai devreme, să fim recunoscători ne e foarte greu. Să fim caritativi, adică să-i ajutăm pe ceilalți. Capricornul merge singur în viață, e cam complicat să facă, dar Capricornul, esența lui, chiar dacă el urcă și construiește singur un drum în viață,
Capricornul este, după cum am zis mai devreme, zona cea mai înaltă de pe harta noastră natală, casa 10. Casa 10 este asociată grupurilor de persoane. Un Capricorn nu poate rămâne singuratic, izolat toată viața lui. El are nevoie să fie către ceilalți, așa cum eu am venit către voi cu acest canal, cu multe informații. Voi sunteți obligați într-un fel sau altul, de soarta voastră, dacă vreți, să faceți lucruri pentru grupuri de persoane sau în grupuri de persoane. Despre asta e vorba. Când vorbim caritate, nu neapărat că trebuie să te duci să dai bani la toți cerșetorii de pe stradă, la toate supermarketurile pe care le ai sau la care mergi. Nu e despre asta. A fi caritativ înseamnă a fi o persoană generoasă, fără să te uiți, Domne, sau să ai un motiv pentru care faci un lucru bun. Da? Dar e vorba de a fi, mie vine să spun, a fi mai generos nu doar cu una sau două persoane din viața ta, ci cu mai multe. Nu vreau să se înțeleagă greșit cuvântul generos. Când vorbim de generozitate sau de caritate, vorbim despre a fi echilibrat. Eu nu pot să-ți dau ție tot ce am eu mai bun în mine și eu să rămân gol. Din nou ajungem la cuvântul egoist, dacă vrei. Da? În momentul în care tu faci prea multe, Domne, pe un taler a unei balanțe, pentru că 6 de monede este o carte, din nou, a echilibrului, a balanței, dacă vrei. În tarotul tradițional avem o persoană care are 2 cerșetori în față și are o balanță în mână și da la fiecare cât merită. Dacă noi considerăm în mintea noastră că suntem o persoană generoasă, dar oferim doar la, uite, dau la ăștia 2 cerșetori pe care îi văd pe stradă pentru că, uite, așa mă simt eu mai bine cu mine, să arăt că sunt o persoană generoasă. Nu e vorba despre asta. A fi generos înseamnă a da după merit. Dacă tu meriți, eu îți dau. Dacă tu vezi că eu ofer și tu te faci când dai cu picăturica, atunci nu mai există reciprocitate. Este o carte a reciprocității. A ști să dai cu măsură celui care merită. E momentul să începi să observi la tine dacă ori ești cel care nu dă deloc, ori ești cel care dă prea mult și nu există niciodată aici o dai cui nu merită. Habar n-am, mesajele pot fi variate pentru fiecare dintre voi. Așadar, observă la tine dacă ești prea generos și poate ești generos cu cine nu trebuie și poate ești prea zgârcit, să zicem. Caritate înseamnă să oferi fără să te uiți cui îi oferi, dar doar dacă merită, insist pe acest aspect, da? Sau ești zgârcit, pentru că în cartea 6 de monede din tarotul tradițional, acea persoană poate oferi din plăcere sau aruncă niște monede așa ca și cum ia-mă și tu de aici, să mă lași în pace. Da. Atenție în ce energie de pe această balanță vă regăsiți și remediați lucru, pentru că aici este vorba despre doar noi putem să ne echilibrăm energiile noi, nu putem să cerem să ne facă alții. Da? 10 de pământ aici, 10 de monede, adică prosperitate, siguranță sau, da, siguranță, stabilitate și tradiție. Mare grijă aici. Mie 10 de monede, singurul lucru care nu-mi place la el este că ne vorbește despre tradiție. Ce ai văzut la tine acasă, de care poate te plângi sau nu, sau doar ai în interiorul tău ca moștenire, pentru că este cartea moștenirilor de familie. Pentru că aici vorbim despre prosperitate și siguranță. Dacă tu crezi despre tine că ești o persoană care oferă siguranță, ești o persoană serioasă și așa mai departe, dar tu nu știi aici să fii, nu ai măsura
cu cine trebuie să fii generos și cu cine nu, sau cât de mult ar trebui să fii generos sau când ar trebui să fii egoist și zgârcit. Deci atenție, deci e foarte profundă etalarea voastră. E momentul să o ascultați probabil de mai multe ori ca să o înțelegeți foarte bine, dar e foarte, foarte profundă. Mare atenție la ce aveți în moștenire din partea. Dar nu e doar de la părinți, atenție, moștenirea nu vine doar de la părinți, pentru că și părinții tăi au moștenit de la părinții lor și așa mai departe, da? Fiecare vine cu un bagaj în ADN-ul lui. Pentru că atunci, la un moment dat, noi credem toți, fiecare dintre noi, într-un mod narcisist, dacă vreți, considerăm că noi suntem cei mai cu picioarele pe pământ, că noi avem dreptate, că noi avem, nu știu, că lucrurile trebuie să facă așa pentru că așa e corect, toți avem, da, nu contează ce zodie suntem oameni, da? Și aici este vorba despre asta, doamne, echilibru între ce ai moștenit tu și ce vrei tu să fii, pentru că eu aici pe tine te văd că trăiești în iad, da? Ia vezi, cum se pupă una cu alta, mie vine să spun să fii un pic atent. Întreabă-te cum se pupă una cu alta, viața care o ai acum, cu ceea ce tu crezi despre tine, cu ceea ce tu oferi sau nu, cu cât de mult te iubești sau nu, cât de mult te respecti sau respecti. Aici e foarte profund. Eliberarea a venit Cartea Moartea, care nu-i prima oară când o vedem la voi. Mie vine să spun că această etalare vrea să ne zică să faci pasul către eliberare, către a finaliza. Aici avem mesajele următoare: finaluri sau finaluri cred că e, transformare și libertate. E momentul să ajungi la final, îmi vine să spun. Fă pasul, în primul rând fă pasul către a ieși de acolo din povestea asta urâtă pe care tu ți-o spui ție că o trăiești. Următorul pas este respectul de sine, egoismul ăla, dacă vrei, despre care vorbeam mai devreme. Nu mai amâna lucruri, pune mâna și începe să faci, da? Să acționezi. Renunță, eliberează-te de tot felul de lucruri care tu vrei să te plângi. Fă mai puțin pentru cine nu merită, fă mai mult pentru cine merită. Fii atent și la moștenirea pe care o ai de la părinții tăi, comportamente și așa mai departe. Și la părerea asta sigură despre, Doamne, e bătut în cuie că eu sunt serios și la revedere, nu e neapărat să fii serios, aici se spune să fii și un pic jucăuș și așa mai departe, ce am spus mai devreme, pentru că totul te duce la eliberare, mie vine să spun. Dacă tu începi să treci la acțiune, aici în tine se va produce o mare eliberare. Te vei elibera de cele mai obscure, probabil, sentimente pe care încă le trăiești în momentul de față. Avem mesajul transformării aici. Libertate și transformare. Vei putea să trăiești viața după propriile tale principii, nu după principiile pe care ți le-ai impus până acum sau le-ai crezut aici cu tărie că sunt așa, negre și nu ai albe. Da. Ești pe drumul transformării, îmi vine să spun. Dar e momentul să începi să acționezi, să treci la acțiune, nu mai sta pe degeaba. Steaua la capătul cărților. Credință. Inspirație. Lasă-te inspirat. E ca și cum dacă tot ți se spune, Doamne, ți se spune mesaje, vin o grămadă către tine. Poate mesaje care îți vorbesc despre credință, despre încredere, așa cum am vorbit și aici, încredere. Optimism și recunoștință. Toate lasă-te inspirat de tot ce vine către tine și du-ți până la capăt.
procesul de transformare. Pentru că aici e vorba despre trăiesc în umbră și nu văd, sau văd luminița de la capătul tunelului, dar nu mă duc către ea și de-aia vorbim aici, du-te, ți se zice, du-te, treci la acțiune, nu mai sta. Și steaua este luminița de la capătul tunelului, steaua este speranța asta de aici, da. Nu mai am altceva pentru voi, Doamne, foarte tare e talarea, vă pup, ne vedem data viitoare, ceau!